Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea. Avem până acum 3 arcane majore. Foarte mult. La bază avem 9 de spade și 10 de spade. Da, deci cineva aici se simte dezamăgit. Da, și avem ermitul. E ca și cum cineva se simte neînțeles, cineva se simte lăsat deoparte, cineva se simte dat la spate. Poate să fie aici și o perioadă în care e ca și cum cineva se stresează în legătură cu niște activități sau cineva se stresează pur și simplu aici în legătură cu un sfârșit. E ceva destul de complex, aș spune eu. Apoi, în plan personal avem Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur. Văd aici o persoană cu o influență mare asupra ta, este o persoană pe care o respecti foarte mult, fie este cineva din familie, fie este vorba despre o persoană suspusă sau poate să fie vorba despre tine, dacă ești într-un moment în care te concentrezi mult mai mult pe ideea de încredere în tine, te concentrezi mult mai mult pe ideea aceasta de respect. Apoi avem Îndrăgostiții și Faetonul, o legătură cu Zodia Gemeni și cu Zodia Rac. În plan personal văd aici o decizie importantă pe care o ai de luat. Este vorba despre o decizie care fie ține de dragoste, fie în unele cazuri poate avea legătură cu un conflict, da, care se termină. De asemenea, văd și o persoană foarte hotărâtă care vine către tine, este o persoană care își dorește foarte mult să te aibă alături. Dar mai văd, bineînțeles, și un cuplu din jurul tău care în acest moment e posibil, știu eu, să fie mai dur. Hai să vedem Marele Preot. Cavalerul de cupe. Da? Aici văd și o persoană care vine către tine, poate să fie și cineva care își dorește dragoste. De asemenea, putem să discutăm și despre o veste pe care o primești în legătură cu o persoană foarte dragă inimii tale. Fie persoana aceasta vine către tine, fie este vorba despre o persoană mai sensibilă din fire, o persoană foarte diplomată, o persoană care știe foarte bine să pună o problemă. Apoi avem treiul de bâte, foarte interesant. Deci avem aici un drum scurt pe care cineva îl face către tine sau o bucurie pe care o ai foarte, foarte rapid. În continuare vreau să vedem ce-i cu îndrăgostiții aici. Și cu îndrăgostiții. Ei, avem 9 de spade. Cineva e foarte stresat aici în legătură cu ideea de relații. Și avem și regina de spade. Deci, uite, dacă ești femeie, e posibil să discutăm despre o perioadă în care tu ești ceva mai rece, mai dură. Poate pentru unii să fie vorba și despre faptul că aveți aici o femeie în jurul vostru, fie în zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, fie este o persoană care lucrează cu mintea, e o persoană mai dură, mai rece. Mai vreau un mesaj. Temperanța, o conexiune cu un săgetător. Se pare că aici fie reușești să dai la pace cu cineva, fie reușești aici să te liniștești, să te echilibrezi, nu știu. Poate să fie și că cineva își dorește împăcare sau cineva se stresează foarte mult. Și avem din nou Faetonul, deci poate avea legătură cu un drum pe care fie tu e nevoie să-l faci, fie cineva din jurul tău e nevoie să-l facă. Pajul de cupe, o invitație pe care o primești. Tot pajul de cupe poate să reprezinte și o persoană care își dorește să se apropie de tine. Sau cineva care vine aici cu niște vorbe dulci. Uite, avem cavalerul de monede și puterea. Eu cred că e vorba aici de o provocare care poate avea legătură cu fie cu un pachet, fie cu un cadou, fie este vorba despre o persoană căreia îi se cere foarte mult să dea dovadă de seriozitate. Financiar avem așa, puterea și doiul de monede.
Cineva aici vrea să facă un schimb. Da? Uite, văd aici un moment provocator din punct de vedere profesional. Fie ai mult de lucru, fie aici pot exista conflicte la locul de muncă sau pentru alții pur și simplu vă străduiți să vă luptați cu toate forțele pentru ceva anume. De asemenea, m-aș mai gândi eu aici că e vorba și de o perioadă în care reușiți să negociați ceva cu o persoană sau pentru alții poate să fie vorba și despre niște bani pe care îi puteți primi. Hai să vedem. Puterea. Și avem așa. Regele de monede, ermitul, o legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci din punct de vedere profesional sau financiar, văd aici foarte puternic faptul că un bărbat ar putea avea un rol important în toată această poveste. Deci e un bărbat care influențează toată situația aceasta. Poate în unele cazuri, nu știu, este și despre a lucra singur. Pentru că, uite, avem aici regele de bâte, da? Este o persoană foarte glumeață, zâmbăreață, e cineva care aduce zâmbetul pe buze și e o persoană care îți poate da niște vești sau o persoană care te poate ajuta să te echilibrezi. Mai vreau un mesaj. 7 de cupe, da? Din punct de vedere profesional. Aici cineva, uite, îți propune ceva anume. Poate să fie vorba și despre o persoană care îți dă o veste bună. Da? Poate e cineva care te bine dispune. E o persoană foarte visătoare aici, foarte energică, dar pentru unii vi se poate propune și ceva din punct de vedere profesional. Hai să vedem surpriza. Surpriza avem împărăteasa și nebunul. Ok, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță și zodia Vărsător. Surpriza are legătură fie cu o revoltă a unei femei, fie surpriza e ca și cum ar avea legătură cu o persoană foarte iubitoare, o persoană care îi place să aibă grijă de ceilalți, doar că persoana aceasta se revoltă. Sau pentru alții, surpriza poate avea legătură cu o noutate din punct de vedere financiar. Hai să vedem împărăteasă ce spune. Avem așa, 5-ul de cupe, 2 de bâte și soarele, o legătură cu zodia Leu. Poate să fie o femeie aici care este în așteptare. Este o femeie care fie nu se simte respectată, fie este o femeie care a obosit să stea să aștepte. Și aici poate femeia aceasta reacționează așa din cauza unui om de la drum lung și aici poate să fie vorba despre un bărbat. În alte cazuri, surpriza are o legătură cu o persoană din trecut care, bineînțeles, își dorește aici să recupereze un anumit lucru. E o femeie, cum să zic eu, care e foarte luptătoare. Da? Poate să fie cineva care încearcă să repare ceva din trecut și avem 6 de bâte, deci o bucurie pentru tine, o victorie, poate chiar o decizie oficială. Și avem așa, 7 de monede. Deci surpriza are legătură fie cu o sumă de bani pe care o primești din trecut, fie surpriza are legătură cu o situație din trecut care se repară, pur și simplu. Da? E cineva care regretă anumite aspecte. Nouă de cupe. Uite, e și o bucurie pentru tine, o împlinire. Avem așa, Marea Preoteasă, Marele Preot. Interesant. Eu cred că are legătură aici cu o decizie de destin. Dar, repet, tot mi se amplifică o conexiune legată de o femeie.
e o femeie puternică, fie este o șefă, fie este o femeie suspusă, fie este vorba despre o persoană foarte respectată, dar pot fi, știu eu, și niște sfaturi pe care le primești. Hai să vedem ce zice acest tarot cu surpriza. Ce cu femeia asta? Ei, avem un hoț, o persoană falsă, da? Ei, aici surpriza are legătură cu o persoană falsă, e o persoană disperată, cineva care încearcă cu toate forțele, fie să recupereze o pierdere, fie este vorba despre o persoană care, așa cum am spus, regretă ceva ce a făcut. Și persoana asta regretă foarte mult și se îngrijorează. Avem așa, o femeie matură și îngrijorare. Ei, surpriza are legătură cu o femeie care se îngrijorează. Doar că atenție că e o persoană falsă sau este o persoană care își urmărește oarecum interesul. Dar mai văd, uite, că e ceva legat și de bani. Da? Deci e ceva legat și de bani sau de partea materială. Da. Hai să vedem în continuare ce zice acest oracol. Este o femeie care zice, poate, da, deși cineva care nu dă ceva concret, poate e o persoană care are mai multe opțiuni, e o persoană, repet, care e ca și cum încearcă să-și răscumpere anumite greșeli. Și cineva care va întreba din nou anumite lucruri în legătură cu ceva plăcut. Nu știu, poate e vorba de o călătorie, poate e vorba de o colaborare sau, nu știu, cineva care are nevoie de tine. Poate să fie și o persoană care apare la momentul nepotrivit sau care vrea ceva într-un moment nepotrivit. Hai să vedem ce zice acest oracol de dragoste. Că poate are legătură și cu dragoste, simt eu, pentru unii dintre voi. Ei, avem aici niște iluzii, cineva care nu vede lucrurile foarte clar, cineva care trăiește așa într-un vis, cineva care crede în minciuni. Da? Deci e o persoană aici care a fost mințită, înșelată sau cineva care nu are un contact foarte bine stabilit cu realitatea. Și avem o figură paternă, putere, protecție, poate cineva care își imaginează niște lucruri sau cineva care și-a făcut niște așteptări. Avem așa, chestiuni legale, căsătorie, divorț, avocat. Deci aici, nu știu, e cineva care e foarte hotărât în legătură cu o semnare a unui contract, cu o decizie într-o relație. Dar, repet, aici poate să fie și o femeie care reacționează într-un mod ciudat. Și avem așa, cineva care nu e disponibil, cineva care se întâlnește cu alte persoane și avem o flacără geamănă, o conexiune karmică. Nu știu, poate e o persoană geloasă în jurul tău. Sau poate tu, ca femeie, da, afli ceva din trecut care îți schimbă destul de mult perspectiva asupra lucrurilor. E vorba de o persoană foarte diferită de tine. Mai vreau un mesaj. Ia să vedem. Și avem așa dealuri, obstacole, da, pe care cineva reușește să le treacă. Avem roata, o persoană care este indecisă. Ți se spune aici, nu știu, deci e o chestie de destin, da, care se poate întâmpla. Și apoi avem masa, foarte multă muncă, foarte multă muncă. Și apoi avem vulpea.
foarte multe resurse. Aici totuși eu cred că e vorba de o persoană ușor vicleană care încearcă să se folosească de un anumit lucru sau o persoană ușor vicleană care încearcă aici să-și urmărească interesul. Și avem inima, iubire, afecțiune, grijă, lucruri materiale. Ei, carieră. Eu tot cred aici că are legătură cu ceva din trecut, ceva ce nu s-a legat și ceva ce, bineînțeles, reapare în viața ta. Da? Sau ceva ce reapare din trecut. Repet, adică cineva încearcă să-și răscumpere o greșeală. Cuiva îi pare rău pentru o pierdere. Și avem muncă, atenție la muncă, dar deci cuiva îi pare rău după ceva ce a pierdut și ca și cum acum încearcă să recupereze. Și avem vulturul, triumf peste probleme, peste obstacole. Deci este clar aici că tu vei reuși să depășești acest obstacol. Da. Și avem diamant, tu vei primi sau vei oferi un cadou prețios. Da. Deci e clar aici că femeia aceasta încearcă e ca și cum încearcă să recupereze, da, ceva ce a făcut. Hai să vedem în final și niște mesaje din oracolul meu. Și avem așa, cifra 3 cu mesajul informații, deci surpriza aici poate avea legătură și cu ideea de informații. Avem magic, cifra 7, deci niște informații care apar așa ca prin magie. Avem berbec, zodia berbec, idee nouă, inițiativă, iar apoi avem zodia săgetător, o curiozitate plăcută. Frumos. Deci este clar aici vorba despre o persoană care e foarte curioasă, da? Sau o persoană care își dorește enorm de mult un anumit lucru. Poate e cineva care îți propune ceva nou. Dar, repet, e cineva care regretă niște lucruri de prin trecut. Și avem elementul foc, o casă străină, iar apoi avem dragoste sinceră, ziua de duminică. Da, eu cred, repet, că sunt niște greșeli din trecut care acum se repară. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.